Proverbele, capitolul 21. Inima împăratului este ca un râu de apă în mâna Domnului, pe care îl îndreaptă încotro vrea. Omul socotește că toate căile lui sunt fără prihană, dar cel ce cercetează inimile este Domnul. A face dreptate și judecată este mai plăcut Domnului decât jertfele. Privirile trufașe și inima îngânfată, această candelă a celor răi nu este decât păcat. Planurile omului harnic nu duc decât la belșug, dar cel ce lucrează cu grabă n-ajunge decât la lipsă. Comunile câștigate cu o limbă mincinoasă sunt o deșertăciune care fuge și ele duc la moarte. Zilnicia celor răi îi mătură, pentru că nu vor să facă ce este drept. Cel vinovat merge pe căi sucite, dar cel nevinovat face ce este bine. Mai bine să locuiești într-un colț pe acoperiș decât cu o nevastă gâlțăvitoare într-o casă mare. Sufletul celui rău dorește răul, semenul lui n-are nicio trecere înaintea lui. Când este pedepsit batjocoritorul, prostul se face înțelept, și când se dă învățătură celui înțelept, el capătă știința. Cel neprihănit se uită la casa celui rău și vede ce repede sunt aruncați cei răi în nenorocire. Cine își astupă urechea la strigătul săracului, nici el nu va căpăta răspuns când va striga. Un dar făcut în taină potolește mânia și o mită dată pe ascuns potolește cea mai puternică mânie. Este o bucurie pentru cel neprihănit să facă ce este bine, dar pentru cei ce fac răul este o groază. Omul care se abate de la calea înțelepciunii se va odihni în adunarea celor morți. Cine iubește petrecerile va duce lipsă, și cine iubește vinul și undelemnul dresurilor nu se îmbogățește. Cel rău slujește ca preț de răscumpărare pentru cel neprihănit și cel stricat pentru oamenii fără prihană. Mai bine să locuiești într-un pământ pustiu decât cu o nevastă gâlțăvitoare și supărăcioasă. Comor de preț și undelemn sunt în locuința celui înțelept, dar omul fără minte le risipește. Cine urmărește neprihănirea și bunătatea găsește viață, neprihănire și slavă. Înțeleptul cucerește cetatea viteșilor și doboară puterea în care se încredeau. Cine își păzește gura și limba, își scutește sufletul de multe necazuri. Cel mândru și trufaș se cheamă batjocoritor, el lucrează cu aprinderea îngânfării, poftele leneșului îl omoară, pentru că nu vrea să lucreze cu mâinile. Toată ziua o duce numai în pofte, dar cel neprihănit dă fără zgârcenie. Jertfa celor răi este o scârbă înaintea Domnului, cu cât mai mult când o aduc cu gânduri nelegiuite. Martorul mincinos va pieri, dar omul care ascultă bine va vorbi totdeauna cu izbândă. Cel rău ia o înfățișare nerușinată, dar omul fără prihană își îmbunătățește calea. Nici înțelepciunea, nici priceperea, nici sfatul n-ajută împotriva Domnului. Calul este pregătit pentru ziua bătăliei, dar biruința este a Domnului. Psalmul 101. Voi cânta bunătatea și dreptatea. Ție, Doamne, îți voi cânta. Mă voi purta cu înțelepciune pe o cale neprihănită. Când vei veni la mine? Voi umbla cu inima fără prihană în mijlocul casei mele. Nu voi pune nimic rău înaintea ochilor mei. Urăsc purtarea păcătoșilor. Ea nu se va lipi de mine. Inima stricată se va depărta de mine. Nu vreau să cunosc pe cel rău. Pe cel ce clevetește nascuns pe aproapele său, îl voi nimici. Pe cel cu priviri trufașe și cu inima îngânfată, nu-l voi suferi. Voi avea ochii îndreptați asupra credincioșilor din țară, ca să locuiască lângă mine. Cel ce umbră pe o cală fără prihană, acela îmi va sluji. Cel ce se dede la înșelăciune, nu va locui în casa mea. Cel ce spune minciuni, nu va sta înaintea mea. În fiecare dimineață voi nimici pe toți cei răi din țară, ca să stârpesc din cetatea Domnului pe toți cei ce săvârșesc nelegiuirea. Psalmul 102. Doamne, ascultă-mi rugăciunea și să ajungă strigătul meu până la Tine.
Nu mi-ascunde fața ta în ziua necazului meu. Pleacă-ți urechea spre mine când strig. Ascultă-mă de grabă. Că-ți zilele mele pierd ca fumul și oasele mi-ard ca un tăciune. Inima mi este lovită și mi se usucă întocmai ca iarba, până și pâinea uit să-mi o mănânc. Așa de mari îmi sunt gemetele, că mi se lipesc oasele de carne. Seamăn cu pelicanul din pustie, sunt ca o cucuvaie din dărâmături. Nu mai pot dormi și sunt ca pasărea singuratică de pe acoperiș. În fiecare zi mă batjocoresc vrăjmașii mei și potrivnicii mei jură pe mine în mânia lor. Mănânc țărână în loc de pâine și mă amestec lacrimile cu băutura, din pricina mâniei și urgiei tale, căci tu m-ai ridicat și m-ai aruncat departe. Zilele mele sunt ca o umbră gata să treacă și se usucă ca iarba, dar tu, Doamne, tu împărățești pe vecie și pomenirea ta ține din neam în neam. Tu te vei scula și vei avea milă de Sion, căci este vremea să te înduri de el, a venit vremea hotărâtă pentru el, căci robii tăi iubesc pietrele Sionului și ele e milă de țărâna lui. Atunci se vor teme neamurile de numele Domnului și toți împărații pământului de slava ta. Da, Domnul va zidi iarăși Sionul și se va arăta în slava sa. El ia aminte la rugăciunea nevoiașului și nu-i nesocotește rugăciunea. Să se scrie lucrul acesta pentru neamul de oameni care va veni și poporul care se va naște să-l laude pe Domnul. Căci el privește din înălțimea sfințeniei lui, Domnul privește din ceruri pe pământ ca să audă gemetele prinșilor de război și să izbăvească pe cei ce sunt pe moarte, pentru ca ei să vestească în Sion numele Domnului și laudele lui în Ierusalim, când se vor strânge toate popoarele și toate împărățiile ca să slujească Domnului. El mi-a frânt puterea în drum și mi-a scurtat zilele, eu zic. Dumnezeule, nu mă lua la jumătatea zilelor mele. Tu, ai cărui ani țin veșnic, tu ai întemeiat în vechime pământul și cerurile sunt lucrarea mâinilor tale. Ele vor pieri, dar tu vei rămânea. Toate se vor învechi ca o haină, le vei schimba ca pe un veșmânt și se vor schimba, dar tu rămâi același și anii tăi nu se vor sfârși. Fiii robilor tăi își vor locui țara și sămânța lor va rămâne înaintea ta. Psalmul 103. Binecuvântează, suflete, pe Domnul, și tot ce este în mine să binecuvinteze numele Lui cel Sfânt. Binecuvintează, suflete, pe Domnul, și nu uita niciuna din binefacerile Lui. El îți iartă toate fără de legile tale, El îți vindecă toate boalele tale. El îți izbăvește viața din groapă, El te încununează cu bunătate și îndurare. El îți satură de bunătăți bătrânețea și te face să întinerești iarăși ca vulturul. Domnul face dreptate și judecată tuturor celor asupriți. El și-a arătat căile sale lui Moise și lucrările sale copiilor lui Israel. Domnul este îndurător și milostiv, îndelung răbdător și bogat în bunătate. El nu se ceartă fără încetare și nu ține mânia pe vecie. Nu ne face după păcatele noastre, nu ne pedepsește după fără de legile noastre, ci cât sunt de sus cerurile față de pământ, atât este de mare bunătatea lui pentru cei ce se tem de el. Cât este de departe răsăritul de apus, atât de mult depărtează el fără de legile noastre de la noi. Cum se îndură un tată de copiii lui, așa se îndură Domnul de cei ce se tem de el, căci el știe din ce suntem făcuți. Își aduce aminte că suntem țărână, omul. Zilele lui sunt ca iarba și înflorește ca floarele pe câmp. Când trece un vânt peste ea, nu mai este, și locul pe care îl cuprindea, nu mai cunoaște. Dar bunătatea Domnului ține în veci pentru cei ce se tem de el,
și îndurarea lui pentru copiii copiilor lui, pentru cei ce păzesc legământul lui și-și aduc aminte de poruncile lui ca să le împlinească, Domnul și-a așezat scaunul de domnie în ceruri și domnia lui stăpânește peste tot. Binecuvintați pe Domnul, îngerii lui, care sunteți tari în putere, care împliniți poruncile lui și care ascultați de glasul cuvântului lui. Binecuvântați pe Domnul toate oștirele lui, robii lui care faceți voia lui. Binecuvântați pe Domnul toate lucrările lui, în toate locurile stăpânirii lui. Binecuvântează suflete pe Domnul. Psalmul 104. Binecuvintează suflete pe Domnul. Doamne, Dumnezeule, Tu ești nemărginit de mare, Tu ești îmbrăcat cu strălucire și măreție, Te înverești cu lumina ca și cu o manta, întinzi cerurile ca un cort, cu apele îți întocmești vârful locuinței tale, din nori îți faci carul și umbli pe aripile vântului, din vânturi îți faci soli, știm flăcări de foc slujitori, Tu ai așezat pământul pe temeliile lui și niciodată nu se va clătina. Tu l-acoperisei cu adâncul, cum l-ai acoperit cu o haină. Apele stăteau pe munți, dar la amenințarea Ta au fugit. La glasul tunetului Tău au luat-o la fugă, suindu-se pe munți și pogorându-se în văi, până la locul pe care l-ai hotărâsei Tu. L-ai pus o margine pe care nu trebuiau să treacă, pentru ca să nu se mai întoarcă să acopere pământul. Tu faci să țâșnească izvoarele în văi și ele curg printre munți. Tu adăpi cu ele toate fiarele câmpului, în ele își potolesc setea măgarii sălbatici. Păsările cerului locuiesc pe marginile lor și fac să le răsune glasul printre ramuri. Din locașul Tău cel înalt Tu uzi munții și se satură pământul de rodul lucrărilor Tale. Tu faci să crească iarba pentru vite și verdețuri pentru nevoile omului, ca pământul să dea hrană, vin care înveselește inima omului, un de lemn care înfrumusețează fața și pâine care întărește inima. Se udă copacii Domnului, cedre din Liban, pe care i-a sădit El. În El își fac păsările cuiburi, iar cocostârcul își are locuința în chiparoși. Munții cei înalți sunt pentru țapii sălbatici, iar stâncile sunt adăpost pentru iepuri. El a făcut luna ca să arate vremile și soarele știe când trebuie să apună. Tu aduci întunericul și se face noapte, atunci toate fiarele pădurilor se pun în mișcare. Pui de lei mugesc după pradă și își cer hrana de la Dumnezeu. Când răsare soarele, ele fug înapoi și se culcă în vizuinile lor. Dar omul este la lucrul său și la munca lui până seara. Cât de multe sunt lucrările Tale, Doamne! Tu pe toate l-ai făcut cu înțelepciune și pământul este plin de făpturile Tale. Iată marea cea întinsă și mare, în ea se mișcă nenumărate viețuitoare, mici și mari. Acolo în ea umblă corăbile și în ea este Leviatanul acela pe care l-ai făcut să se joace în valurile ei. Toate aceste viețuitoare te așteaptă ca să le dai hrana la vreme. Le-o dai tu, ele o primesc. Le deschizi tu mâna, ele se satură de bunătățile tale. Îți ascunzi tu fața, ele tremură. Le iei tu suflarea, ele mor și se întorc în țărâna lor. Îți trimeți tu suflarea, ele sunt zidite și înnoiești astfel fața pământului. Înveți să țină slava Domnului, să se bucure Domnul de lucrările lui. El privește pământul și pământul se cutremură, atinge munții și ei fumegă. Voi cânta Domnului cât voi trăi, voi lăuda pe Domnul meu cât voi fi. Fie plăcute lui cuvintele mele, mă bucur de Domnul, să piară păcătoșii de pe pământ și cei răi să nu mai fie. Binecuvintează suflete pe Domnul, lăudați pe Domnul. Psalmul 105. Lăudați pe Domnul, chemați numele Lui, faceți cunoscut printre popoare isprăvirile Lui. Cântați, cântați în cinstea Lui,
vorbiți despre toate minunile Lui, făliți-vă cu numele Lui cel Sfânt, să se bucure inima celor ce caută pe Domnul, alergați la Domnul și la sprijinul Lui, căutați necurmat fața Lui. Aduceți-vă aminte de semnele minunate pe care le-a făcut, de minunile și de judecățile rostite de gura Lui, sămânță a robului Său Avram, copiii ai lui Iacov, aleșii Săi. Domnul este Dumnezeul nostru. Judecățile Lui se aduc la îndeplinire pe tot pământul. El își aduce aminte totdeauna de legământul Lui, de făgăduințele Lui făcute pentru 1000 de neamuri de om, de legământul pe care l-a încheiat cu Avram și de jurământul pe care l-a făcut lui Isaac. El l-a făcut lege pentru Iacov, legământ veșnic pentru Israel, zicând, ție îți voi da țara Canaanului ca moștenire, care v-a căzut la sorți. Pe atunci ei erau puțini la număr, foarte puțini la număr și străini în țară. Mergeau de la un neam la altul și de la o împărăție la un alt popor, dar n-a dat voie nimănui să-i asuprească și a pedepsit împărați din pricina lor. Nu vă atingeți de unșii mei, a zis el, și nu faceți rău prorocilor mei. A chemat foamete asupra țării și a tăiat orice mijloc de trai. Le-a trimis înainte pe un om, Iosif, a fost vândut ca rob. I-au strâns picioarele în lanțuri, l-au pus în fiare, până la vremea când s-a întâmplat ce vestise el și până când l-a încercat cuvântul Domnului. Atunci împăratul a trimis să-i scoată lanțurile și stăpânitorul popoarelor l-a izbăvit. L-a pus domn peste casa lui și dregătorul tuturor averilor lui, ca să lege după plac pe domnitorii lui și să învețe pe bătrânii lui înțelepciunea. Atunci Israel a venit în Egipt și Iacov a locuit în țara lui Ham. Domnul a înmulțit pe poporul său foarte mult și l-a făcut mai puternic decât potrivnicii lui. Acestora le-a schimbat inima până acolo că a urât pe poporul lui și s-au purtat mișelește cu robii săi. A trimis pe robul său Moise și pe Aaron pe care l-a lăsese. Prin puterea lui ei au făcut semne minunate în mijlocul lor, au făcut minuni în țara lui Ham, a trimis întuneric și a adus negura, ca să nu fie neascultători la cuvântul lui. Le-a prefăcut apele în sânge și a făcut să le piară toți peștii. Țara lor a forfotit de broaște până în odăile împăraților lor. El a zis, și au venit muște otrăvitoare, păduchi pe tot ținutul lor, în loc de ploaie le-a dat grindina și flăcări de foc în țara lor. Le-a bătut viile și smochinii și a sfărâmat copacii din ținutul lor. El a zis, și au venit lăcuste, lăcuste fără număr, care au mâncat toată iarba din țară și au mistuit roadele de pe câmpiile lor. A lovit pe toți întâi născuții din țara lor, toată pârga puterilor. A scos pe poporul său cu argint și aur și niciunul n-a șovăit dintre semințiile lui. Egiptenii s-au bucurat de plecarea lor, căci i-a apucase groaza de ei. A învins un nor ca să-i acopere și focul ca să lumineze noaptea. La cererea lor a trimis preperițe și a săturat cu pâine din cer. A deschis stânca și au curs ape, care s-au vărsat ca un râu în rocurile uscate, căci și-a adus aminte de cuvântul lui cel sfânt și de robul său Avraam. A scos pe poporul său cu veselie, pe aleșii săi în mijlocul strigătelor de bucurie, le-a dat pământurile neamurilor și a pus stăpânire pe rodul muncii popoarelor, ca să păzească poruncile lui și să țină legile lui. Lăudați pe Domnul!